povestea noastră de întâlnire. Zborul Timișoara-Chișinău. 21 ianuarie, viscol, frig și așa mai departe. Da, îmi place că se minte ziua 21. Știi de ce? Te-ai remarcat, Nu, era o sâmbătă, știi de ce am remarcat? Pentru că 21 ianuarie, după cum mi-a zis mama, atunci era ziua... Nu, da, dar era oricând a murit bunelul meu, tata ei. Nu știu, deci oricând s-a născut. Ceva de o zi semnificativă, eu știi? îmi cer scuze, dar nu țin minte data asta, când e Sfântul Ioan, când e Boboteaza. Nici eu nu le țin minte. Deci, la mine, eu știu că eu mă uit pe Google și la mine mi-apare, știi? Nu, știi de ce e importantă data asta? Eu o să-ți povestesc. De ce 21 ianuarie e o dată importantă? Dar cred că e Sfântul Ioan. Nu știu eu de Sfânt și asta nu știu. De ce? Pentru că e ceva, o dată legată de familia noastră. Sau e data când a murit bunelul meu, tata lui mama mea, sau când s-a născut, ceva de gen. În fine. În fine, 21 ianuarie, e sâmbătă, da? E important că e sâmbătă. Pentru că era... Ziua morților, se dă de poman. Nu, era de sâmbătă, se dă de poman. Era începutul weekendului. Nu, să zică povestea odată. Era începutul weekendului. De ce? Pentru că băieții veneau un weekend, doi români și un francez, ei veneau un weekend în Moldova la Găgici, să se vedrească la moldovence, da? La saună, la vodcă, la discoteci, la Găgici. Da, la figuri. Da. Bun, ei intră în avion, soțul meu, cum e mai josuț, trece așa, trece prietenul lui care am zis are ochi negri. Băi, stai un pic. Ce? O să bată vlogul. Dar el știe. De ce crezi că el nu știe sau ce? Eu i-am spus că el a trecut mai jos sub ochii mei, pentru că eu eram în tocuri și el a trecut mai jos de nivelul ochilor mei. Eu nu am ce să ascund, știe toată lumea de chestia asta. Trece prietenul lui care mie îmi plac, dar mie îmi plac la nebunie ochii negri. Radu, auzi, Radu? Ochii negri îi belea, mama. Da. Îi belea pentru că aici. Dar și prietenul să care... Bă, și albaștri. Nu, mă, ochi negri. Mă, dar și verzi, dar de spun, știi de ce verzi? Eu ce să smicinos, mă, smicinos. Așa că mă păcălit. Nu știu, asta mie ochi negri îmi plac. Și asta intră cu șapca în cap și un pic mai negri. Cineva trebuie să mai pună și ție frână. Și asta merge în fața asta, bun, ei trec. Auzi, îi plac ochii verzi, negri. Pardon. El știe. Auzi, știe. Dar deci te uiți la vlogul ăsta. Olesia ta a zis că îi plac bărbați cu ochii negri. Dar el știe, mă. Știe. Dar el știe. El a zis că știe. Dar normal că știe. Și, în fine, ne pornim. Timpul nefavorabil. Noi trezăm la Iași. Deci nu știm când se deschide aeroportul pe Chișinău. Acum poate deschide în 5 minute, poate în 10 minute, poate în jumătate de oră. Dar la Chișinău nu, era... Viscul. Aeroportul era închis. Deci ne mai rămânea 20 de minute de la Iași la Chișinău să zburăm. Băi, de ce nu mai sunat? Nicolina, eram atunci, vinea la mine. Da, eu de fiște. În fine, eu eram la bord, lucram. Deci noi nici n-am debarcat. Ce? 2012. Nu eram, plecasă. Bine, eu eram șefă de cabină, eu eram fiecare 15 minute cântam la pasageri. Gărgica. Da, zic, uite că era. Ia stai un pic, zi-mi o frază de aia care zic stewardesele. Când zbor, îmi place, vreau să aud live. Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine ați venit la bordul aeronavei noastre cu destinația Timișoara-Chișinău. Durația va fi de o oră. Ascultă, eu o să zic chestia asta, acum că tu o să râzi. Deci, închide gura și ascultă, că îți povestesc că tu o să râzi. Deci, eu le cânt la microfon. Mai așteptăm 20 de minute să facă timpul, na. Pe lângă eu le cânt la microfon, erau puțini pasageri. Na, vreau cuvinte. Deci eu le zic că așteptăm să se facă timpul favorabil și pe mine mă scutur, și relaxați. Pentru că ei când te văd pe tine că tu zâmbești și eu în plus, eu nu făceam doar asta, știi? Asta a fost chestia mea care eu am lucrat și am avut tot timpul eu... Lasă fără coniac, mai lasă coniacul. Da. Nu le vedem și de băut și de mâncat. La noi a fost contactul vizual cu pasagerii. Dar ascult la mare că duci singur pe plajă. Singură. La noi a fost contactul vizual cu pasagerii, știi? Eu nu numai le spuneam, dar eu treceam prin salon și le spuneam. Fusta cum era? Apropo, eram în pantaloni și ascultă bine. Eram în pantaloni. Era în pantaloni? Da. Fără fustă. Fără fustă. Moldovean în pantaloni. Da. Păi ai stricat tot algoritmul. Era iarna, fată dragă. Ai stricat algoritmul. Da, ascultă. Moldovean în pantaloni. Da, chiar și în pantaloni.
pantaloni. Nu se poate așa ceva greșit. Ascultă pe mine. Deci eu trec prin culoar, da? Edi stă pe partea asta, Dim stă pe partea Coți asta. negri. Cu asta cot negri. Ei stau amândoi prin coloar. Eu trec prin coloar, normal, am trecut încolo, am vorbit cu toți, trec înapoi. Pantalon. Edi, în pantaloni. Edi, ce aud comentarii? Vai de ce curbun are? În pantalon. În pantaloni. Vai de ce curbun are? Și Dim zice, aha, Mișto. bun. Ok. Și când Nu i-ai zis cafea peste mână. Nu, trec 2 ore, dar noi nu mai aveam timpul de zbor. Noi ne-au trecut 14 ore de lucru și eu le spun, dragi pasageri, la noi se termină timpul de lucru, noi plecăm la hotel, voi o să fiți conduși la Chișinău cu autocarul, pentru că compania le dă autocarul. Edi, eu trec și zice, a, dar noi mergem cu voi la hotel. Da, mergeți, nicio problemă, da. În fine, noi debarcăm pasagerii, ei se duc cu autocarul, noi plecăm la hotel. Asta vorbește despre soțul ei. Da, asta Edi, despre tine. Asta e sâmbătă. Sâmbătă, da? În pantalon. Ei au crezut că ei ajung mai repede cu taxiul Așa, decât cu autocarul și au luat taxi. Țeap. Ajung cu taxi în vamă la români La ea. și taxistul zice că eu n-am cartea verde, eu nu pot să vă trec pe partea aia la moldoveni. Și dă jos! Iarna, la 10 seara, frig, de te caci pe tine, ăsta care avea șapca rusească cu urechi așa și-o legat așa, șapca era, știi? Românii, Nu era în vamă, nu, că eram plecați în Grecia deja în 2000. Români, ăștia sunt români, da? Românii care erau grăniceri în budca aia făceau ceaiul, cu ceaiul cald, se uitau la români, aia, le clamponeau dinții, beau ceaiul și că și, păi nouă ne trebuie partea aia. Să trebuie multă veche. N-aveți cum! Ăștia scăcau pe ei de frig. Prietenul la care se duceau ei, el avea un post mare la grăniceri în Republica Moldova. El ce face? Sună pe colegii lui de la frontiere de la Moldova și vine unul, deci e frontieră rutieră, da? Acolo nu treci frontiera pașnică. Vine un frontier moldovean la Iași. Care e frontieră? Care spre Sculeanca sau spre Ungheni? Să știu, nu știu, mă. Ce Sculeanca, ce Ungheni, ce bați câmpie? Băi, pe la Sculeni sau la Ungheni? Ce vorbești? Că nu știi că de la Sculeanca. Da, Sculeanca e regiunea, cartierul în Chișinău. Băi, în Curcasa, da, e Sculeni. Pe la Sculeni sau... Eu nu știu care. Eu nu știu care. Careva din ele, vine un grănicier. Partea așa. Băi, Sculeniu te duci spre Chișinău. Da. În partea aslaltă te duci la Bălți. Ne ducem noi la Șuldăniș. Nu știu eu care. În fine, vine un grănicier pe jos și ca să ia pe ăștia. Și românii au ahuit. Au zis că cum așa? Adică au rămas mască. Au rămas uimiți. Să vorbim mai literal, da? Să faci pic-pic la momentul ăsta. Dacă nu înțelegi așa, le spun, nu înțeleg ce înseamnă. Dacă acum nu-și aduce aminte, mâine o să... Da, mâine Mario la editare o să zic, mamă, ce înseamnă asta? Mario, subtitrări, te rog. Subtitrări, da. Înseamnă, au rămas uimiți. Așa. Și, în fine, vine vine grănicerul și ăștia de la vamă au zis, dar cum mă vine ăsta pe jos și cum? Și ăsta vine că eu vin după ăștia. Calare pe cal. Îi vine, îi ia, băieții, cum au fost înghețați ca niște căcăței, au urcat în mașină, că Andrei aștepta pe partea aia, ăsta i-a dus direct la saună. I-a băgat în saună, i-a dat vodcă, eu întâlzit. Băi, stai un pic, fă aici o paranteză și explică ce înseamnă saună. Pentru că băieții mei, pe câte nu dacă aduc moare la saună, eu nu știu ce înseamnă saună. Deci, nu l-am dus. Știu ce înseamnă saună, dar nu da, mă duc la saună. dar n-a fost, deci pentru el înseamnă să te opărești și după aia să ai în bazin cu apă rece. Asta el nu-și imaginează. Da, în primul rând te încălzești până la 90-100 de grade, da, ca să îți dai seama. Da, și dai cu aburi și cu măturice și cu asta. Dar la noi, de exemplu, sauna este sauna diferită. Este saună pentru băieți, este saună pentru fete, este saună mixtă. Dar mixtă înseamnă că se duc băieți și eu curve. Da, dar noi ne duceam, dar noi fetele, noi fete pentru fete. Un divișnic, făceam câte zi de naștere, numai între fete. Da, de exemplu, prietena mea avea saună acasă și noi ne duceam la saună,
și ne făceam mască cu mălai. Mălai cu miere. Da, ne Da, făceam cu deci, cacao. corpul tău se curăța de toate impuritățile, așa. Și intra tata după aia, știi, cu bagrin și spunea, zic că nu înțeleg, fetele astea nu știu să spiele, au fost la mare. De ce mă înghip pe mine aici, sub scară? Mă înghip și pe Noi ne aici. făceam gomaj Da, cu ăsta, cu scrap. Da, Ne da, făceam. cu mălai, știi, cureți. Da, și noi aveam acasă saună de lemn. Și noi dar Deci, de tot. Olesia are 14 ani, trăiesc în Siberia. Ea s-a născut în Siberia. Părinții ei au emigrat în Siberia. Atunci era perioada aia, cum acum se emigrează în Europa. Moldovenii se duceau în Siberia, pentru că acolo munca era bine plătită, dar era foarte greu de locuit în Siberia. Condițiile de trai erau foarte grele. Muncă, da. Da, dar tu te-ai născut acolo, da? Părinții Nu, tăi- adică cum m-am născut? Mama a venit în Moldova să mă nască pentru că avea probleme de sănătate și acolo a fost deci foarte te-ai frig. născut în Moldova. M-am născut în Moldova, dar Da, ai cum m-am plecat născut, cum în am și Siberia. plecat, da, Da, înapoi. deci oricum ai crescut în Siberia Da. până la vârsta de 14 ani. Ea a venit în Moldova la 14 ani. Ea a venit în școală unde se preda limba rusă. Era în altă școală, în același oraș. Eu locuiam, eram în școala numărul 1, era în școala numărul 2. Ne știam pentru că bunicii noștri erau din același sat. Da? Și ne știam din văzute. După aia ne-am împrietenit cunoscându-ne la echipa de basket la întrecere. Acolo noi practic ne-am cunoscut, da? Dar vreau să vă zic, deci, ea este, pot să-i spun că este rusoaică, da? Pentru că este născută în Rusia, în Siberia. Păi nici n-am cum să mă consider moldoveancă. Nici n-ai cum, da. În Nu am Moldova, crescut nici cu cultura, nici cu da, ea educația. în Moldova a fost foarte puțin, a învățat un pic, a terminat facultatea în Moldova, a lucrat un pic, după aia viața a adus-o în Franța, dar vedeți cum vorbește ea limba română și sunt foarte multe persoane din Republica Moldova care trăiesc de o viață de 50 de ani și nici până în ziua de azi, nici 50% nu vorbesc limba română cum vorbește Olesia, care a Hai să vină și moldoveni, nu sunt atât de mulți să vorbească ca mine. Da, nici moldoveni care nu se străduie nici să nu vorbească. ruși, să zicem, și moldoveni. Da, Când îi auzi cum vorbesc. Exact, dar ea este rusoaică care a învățat limba română și pentru asta este de admirat. Și ea la momentul actual este în Franța, vorbește franceza, dar vorbește și limba română pentru că este căsătorită cu român. Nu, deloc nu vorbesc limba română. Da, cum vorbiți? Voi în franceză? Nu, noi vorbim în limba română, dar eu nu vorbesc deloc datorită lui că sunt căsătorită cu Nu, român. tu vorbeai româna și Eu vorbeam înainte, pentru înainte. că eu v-am zis, ea a fost, înainte să fie cu soția ei actuală, a fost iubita fratelui meu, noi practic trebuia să fim cumnate, deci noi suntem undeva la rădăcină acolo, undeva un pic din neamuri, să zic așa, și ea cu fratele meu când era cuplată vorbea în limba română, nu vorbeau. Da, pe Radu nu vorbea deloc limba rusă. Nu, ei vorbeau limba română. Da, dar vreau să vă zic, adică contează omul, cum își dorește el să respecte persoana, da? Pentru mine nu are nicio problemă că ea, de exemplu, este de origine rusoaică. N-am nicio problemă, pot să vorbesc cu ea și în rusă. Dar ce contează ce nu origine contează. ești? Da, deci pentru mine chestia asta nu contează, contează omul în Normal. general și Dar noi- omenia nu are rasă, nu Da, are religie, exact. nu are culoare de piele. Da, Ori ești om, ori ești răhat. Exact. Nu contează atâta timp cât tu îl înțelegi. El te înțelege. Nu contează dialectul, nu contează accentul, nu contează că el vorbește un cuvânt în greacă, unul în română. Atâta timp cât tu îl înțelegi, el ce ți-a spus. Tu îl înțelegi pe el ce ți-a zis ție, asta contează. Deci chestia asta că... Știi cine mi-a făcut mie o singură reflexie odată cine mi-a făcut? Bucureștenii. Băi, Făceam nu mă zboruri de... lovi acolo, unde mă doare. Nu! Uite, povestesc o cătă. Făceam zboruri chartere, apropo de Grecia, Heraclion, Rodos și așa mai departe. Și noi eram, tot echipajul eram din Republica Moldova. Și urcă toți pasagerii seara și noi, bună seara, luați loc, na. Și vine unul și îmi zicea, sunteți din Basarabia, știi că e Basarabia, da, zic. da. Zic, da. Da, v-am observat. După Zic, ce? da.
Zic, da cum? Aveți După accent. Așa. Zic, dar nu ne înțelegem? Ba da. Zic, atunci luați loc, vă rog. Asta era problema. Asta e important, că să ne înțelegem. Nu am eu accent sau nu am accent de bucureștean. Uite, haideți să lovesc într-un loc unde îi doare pe bucureșteni. Știi unde îi doare? Că de fapt nu există bucureșteni. Toți cei din București sunt niște adunături din satele României care au venit în București, deci doar 10% din București sunt născuți în București, restul sunt niște adunături. Vinetici. Din Oltenia, din Moldova, din Draci-Laci, veniți în București și de fapt sunt frustrați că el a venit dintr-un sat uitat de lume și a ajuns și el, ăla de acolo unde nimeni nu știa, unde vaca aia îi zicea Joiana, și a venit în București și el îl găsește pe ăla care, bă, dar cine bă ești tu, bă, tu știi cine ești eu? De fapt este un frustrat, așa că ăștia care vă dați ce nu sunteți, Nu, dar mi se pare o n-are reflexie niciun sens, da? foarte urâtă și needucată. Și ce dacă sunt din Republica Moldova? Care e Hai să problema? spun ceva. Cătălin, deci bunicii lui bucureșteni și mama și taso și din stră sunt născuți acolo, în București, da? Și niciodată n-am avut problema asta cu el să se ia de mine că am accentul nu știu cum, că el nu mă înțelege, că nu știu ce, că nu știu problema cum. asta, pentru că ai zis, veneticii au problema asta, ei se consideră bucureșteni, știi, din talpă, pentru că de fapt el are o problemă cu el însuși. Da? Nu că are probleme. El trebuie să demonstreze și să dovedească că stai că eu am devenit Cam bucureștean. așa, eu să trăiesc în București și nu știu ce. Dar nu asta te definește pe tine ca om. Contează și un bucureștean adevărat niciodată nu o să-ți cadă ochii cu asta. Nu, păi uite, drept dovadă. Deci, da, soțul meu este acolo din care el, într-adevăr, poate să aibă pretenții de genul. Proștii nu au rasă și nu au religie Bravo. și nu au culoare la piele. Corect. Omul nu contează că el este român, grec, sau că are rus, el bani sau că nu are francez, bani. da, contează omenia Păi și asta contează cel mai mult, să fii om acolo unde ești, în țara unde ești, oamenii care ești, și atunci cu siguranță vei avea valoare și oamenii te vor prețui pentru ceea ce ești tu cu adevărat. Da. Nu contează că ai făcut o greșeală atunci când ai vorbit sau că n-ai pus o virgulă. Da. Deci toate astea sunt non-valori. Valoarea contează ce lași tu urma ta. Gândește-te tu, bă, ce-am făcut eu astăzi pentru lumea asta? Ce-am lăsat eu în urma mea? Pe câți oameni i-am făcut fericiți, pe câți oameni i-am făcut nefericiți? Cine a suferit după mine, cine a fost fericit după mine? Și atunci, asta este valoarea ta adevărată. Dar că a zis Stella acolo o propoziție cu accent moldovenesc sau a zis-o cu accent bucureștean, asta este pentru proști. Dar care nu-i place, nu se uite și pe asta basta. Da, exact. Nu contează accent.